Eu am adus mașina, așa să vorbim, în plină primăvară și aproape o lună ori două nu venea a crede că eu totuși am găsit așa ceva. La mine, așa să vorbim, a apărut din întâmplare. Am mers la fața locului, ceva să vedem, un foc mare. Ascunse după niște butoaie, după niște cutii mari. Practic a fost închisă timp de 41 de ani în starea în care o vedeți acum. În realitate asta este o capsulă a timpului. În Uniunea Sovietică, mașina era obiect de lux. Dacă să vorbim de părinții noștri și de bunii noștri, ei cumpărau o mașină pe toată viața. Și atenția lor față de mașină, era ca față de un membru de familie. Mă numesc Cezar Botnar. Astăzi conduc autoturismul VAZ 2103 cu capacitatea motorului de 1500 cm3, produs în 1975, este într-o stare originală și are un parcurs numai de 148 de km. A trecut o perioadă de timp și, vă spun sincer, am împlinit un vis din copilărie. Pentru mine asta a fost, să vorbim, la sigur un șoc. Un șoc de la faptul că am găsit-o, un șoc de la faptul că am ajuns să devin proprietar. Deci de asta foarte mult timp m-am hotărât elementar să o spăl. Adică am poză, așa, în colb, cum ea este, neschimbată, neatinsă. Abia după anii 60 a apărut o necesitate sporită de a vinde la populație autoturisme. Și respectiv au fost duse negocieri și compania Ford, mai târziu au fost duse negocieri compania Renault, prioritatea a fost dată companiei Fiat și din motive economice și din motive politice. Colectivele erau dirijate de organizațiile sindicale în care majoritatea covârșitoare era comunistă, construirea mașinii din Uniunea Sovietică era legată de politică. Compania Fiat a putut să asigure Uniunii Sovietice producerea a 2000-2200 de mașini pe zi. S-au produs în jur la 22-24 milioane de autoturisme. Și, în final, mașina a devenit foarte populară, numit modelul VAZ. Primul model care a fost propus către producere în Uniunea Sovietică a fost Fiat 124. Era standard 124R, VAZ 2101 și versia 124S, care s-ar numi speciale, o mașină cu calități sporite de confort. Constructorii ruși, împreună cu constructorii italieni, au ajuns la concluzia că modelul de bază trebuie verificat încă o dată tehnic și propus în câteva schimbări. Și au fost introduse în jur la 800 de schimbări în prototipul inițial. S-au adăugat niște elemente la prima vedere nu tare vizibile, dar necesare pentru exploatarea zi de zi. Mașina încet s-a apropiat de un fel de ideal a anilor 70. De la moment mai bun nu era atunci în Uniunea Sovietică. Și asta a permis ca în aprilie 70 să fie produs primele 6 autoturisme către ziua de naștere a lui Vladimir Ilich Lenin. Și Partidul Comunist a făcut tot posibil către data luminoasă de pe atunci să fie produs autoturismul VAZ. Se presupunea totuși să se dezvolte o rețea de deservire. Deja omul nu mai avea nevoie să cumpere toate instrumentele de fața pământului, el se ocupe cu reparația, el se ocupe cu diagnostica. O dat timp mai mult omului să ocupe și de viața proprie, nu numai să fie robul mașinii. Adus pentru omul sovietic sau pentru omul care trăia în Uniunea Sovietică,
au adus niște națiuni noi, care au devenit posesori de Jiguli atunci în anii 70, parcă s-au apropiat de alt nivel de viață. Pentru întreaga societate, cred că a fost un eveniment foarte mare. În final, a dus la o democratizare largă a societății, deoarece acces la autoturismul respectiv aveau toți. Aș vrea să bucure și copiii mei de ea, cu toate că niciunul din ei până când nu conduce, să fie și ei proprietari fideli, așa cum sunt și eu astăzi.